Bă, băieți, am revenit, mai deschidem un pic cu sora mea, Eliza, și salut. Să vedem. Bine, măi. Franța, ce mi-e? Mi-a picat Viera! Oameni buni, ne-a picat Viera! Ne-a picat Viera! Fraților, ne-a picat Viera! Cu sora mea, Eliza, ne-a picat Viera! What the fuck, bă, băieți, o vere Viera! Mulțumim cei de la FC Mobile! Mulțumim, acesta a fost shortul. Ne-a picat Viera!